Ok, asta a fost ciudat. Salut, Marcin, la un episod din Minecraft Pocket Edition, cea mai nouă versiune din lume. Vreau să dați like, comment și subscribe. Și hai să ne vedem la seria noastră. Am un lag. El Gamer. Da! Da. Înainte să veniți voi. Ok, jucăm contra... What? Herobrine, serios? Nu te-am mai văzut de o lună. Ne parcăm. Emily. New York. I can't disregard the letter. Te privesc. I'm only one of the people you were ecstatic with that night. What we have to face now are the facts of life. And the fact of life is that the Queen have never been able to get along in a relationship with the Dad. Being alone means this. Being with somebody else means... Hey. Everyone V-a plăcut? who ever tried to defend you eventually wore a heart. Every man who met eventually wore his stepfather. La ce trebuie mie atâta mâncare? Și nici nu am nevoie de mâncare. Abar n-am. Hai, nu contează. Iar am și uitat că filmez. Ce chestie. Bă, nu da. Du-te, bă. Jet. Cum spus? La acesta mă doare. Doare rău. Și mă întrebați de ce au ăștia skin-ul meu. Așa și-o ales și skin-ul. Și și-o luat skin ca al meu, deci... Găini. Da. Nu știu că tu s-a apese delicat, frate. Frate, vezi? A intrat în joc. Oh, shit off. Mă pun bine cu el. Uite, ăsta e sexy. Option. Control split. Așa e, mă. Wow, juke a snake. Așa, frate, să iei. Așa, să fie la loc. Așa îmi trebuie mie, așa, man, așa, youtuber, man, youtuber șmecheri.
YouTuber șmecher mene, YouTuber șmecher mene, YouTuber șmecher, YouTuber șmecher, YouTuber șmecher, YouTuber șmecher, YouTuber șmecher, YouTuber șmecher, YouTuber șmecher. Ok. Toți ăștia de aici să fie greu de bătut ăștia. Ok. Hack. Cocolinsă. Ce, frate, prea rapid. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Așa. Bum, bum, bam. Un pom. Direct Iron Fall. Omule. Am un hack de neatins. Așa că dacă nu mi-a din viață, ce-mi pasă? Apoi nu longe, frate. Ia de aici, fraiere. Păi dacă îmi dau cu pumnul, n-are ce să facă. Știu mapa, man. Wow! Ah! Cine? Filmez pentru YouTube. O să șterg asta. Da, filmez. Filmez. Da. Înainte nu mai sta acolo cu supă ăla. Nu de-aia tușesc. De-aia tușesc. Vine aici când te faci. Imediat. Doar că filmez. Și asta e problema. Da, nu de-aia. Uite, vezi, filmez acolo. Vezi că tu de-aia tușești de la ăla eu. Ia de tu tricoul ăla tușești, așa să dăm. Imediat. N-are cum să câștige eu fraierul ăla. Nu m-a bătut pe mine. Mult lag, prea mult lag. Sticky. Killing spree, eu să fac duble killing spree sau chestia. Faza. Mie de mâine și cu mâncarea. Oricum mâine nu pot să mănânc. Dacă nu le așa poți să mânci carne și mâncări cu zicem că face pus. La cine-i trebuie? Nu mi-i zic nimic. Eu oricum mâine nu pot să mănânc numai să gust de 2-3 ori până la 6. După aia nu pot să mănânc nimic, că de luni dimineața mă duc la spital. La plămâni. La plămâni. De ce? Nu-mi pasă. Nu mai fuma atâta cu... Asta de mâine le las să faceți, că eu. Ce? Mai trebuie să le fac eu. Ce să alea? Nu mi-am luat mașina. Nu ți-ai luat vizor. Mă le-am băgat acolo. Ok, bagul. Și dacă mor aici am termin episodul. De acolo, măcar fața să o fac mică. Cu șlagătin. Măcar fața aici în față. Și să caut un prăpădit să vină să-mi dea o sau. Bă, Măcar 2 săptămâni zici băgat. că sunt... 2 săptămâni. La după mare. O, da, și Poate trebuie dat tempoială, tici. Aici trebuie iară reparat. Trebuie făcut șpalețe. Și accept mape de map saps. Asta e tot. Ai, m-am blocat. Așa.
E ceva, e ceva bombon, e ceva, aici un chest de aur. Suntem valoroși. Super. Ok, acolo e o capcană. Nu mă duc încolo. Răs fazele alea. Filmez. Dă jos ăla de pe tine, iubirea mea, că se caut. Dar nu trebuie să iei pe tine. Nu culci. Cât am timp, că n-am... Să ajut că ai făcut baie. Ce, eu? Transpirații, trebuie să stai în hainele. Păi m-am dat și culoarele. Poate! Ce, ai avut părul mare? Cine e? Da. Când te duci să la cuns. Da. Cred că nu-mi place de tine că stai tot îți dau cu ochii acolo. Eu, ești vânăt pe la iubirea mea. Ești vânăt. Asta au Ce fost... vadă bunicinci. Și asta au Vreau fost... cum pleci cu dințile. Imediat, numai să termin filmarea. Lasă e. Asta a fost ultimul episod. Ne vedem în celălalt. Pa!